Cel mai greu îți trage o linie dreaptă. Dacă reușești să faci asta, nu mai e nicio. Dar, încă un lucru interesant pe care probabil nu știi, este faptul că fiecare om are propria lui poveste după elementele care se găsesc pe acesta. Pentru că toate sunt elemente vechi, de pe cămăși, ștergare, covoarele tradiționale. Și de asta am să vă rog să vă arătați un ou la întâmplare și am să vă explic ca să vă faceți voi. Poate o să fie ouăle înaltă în mine după aceasta. Acesta, de exemplu. Aici este un model vechi de pe cămașă, unde vom descoperi floarea, floarea care este simbolul frumuseții. În interior este sita. Sita va cerne binele de rău. Cele bune se adune, cele rele să se spele. Aici vom avea apa, valurile, un element vital, fără de care nu putem trăi. Iar pe partea cealaltă avem și soarele, pentru că apa și soarele sunt cele două elemente vitale. Din nou, cu simbolul frumuseții, cu floarea și în interior sita care cerne binele de rău. Avem și coarnele berbecului, care este un simbol străvechi al prosperității și hărniciei. Iar deoarece este cu alb, este cu puritate, negrul este pământul Bucovinei care este prosper. Și acesta este un singur om, desigur fiecare o are propria lui poveste și este lucrat într-o tehnică veche, se numește tehnica. Este cu culori, este cu bani de culoare. Și dacă mai aveți întrebări, felicități, chiar vă rog. Încă ceva interesant să vedeți. Să vedeți o de genul acesta, care știu că par a fi cu mărgeluțe, dar să știți că acestea nu sunt mărgele, sunt de fapt până la 6 straturi de ceară unul peste celălalt. Deci se pune un punct, se va întări, se mai pune un punct, tot așa, maxim fiind de 6, pentru că râdem și noi că în 6 zile s-a creat lumea, 7 zi a fost pentru o. Și ca și idee, albastrul acesta este azuritul. Azuritul este o piatră semi-prețioasă, care e făcută pulbere, sunt combinați cu alte elemente, aici cu ceara de renumitul albastru de Lorenz. Da, sunt de hârtie, interesant o să găsiți de hârtie în acea sală care e cu senzor. Când intrați așa prinde, în partea dreaptă sunt originale ouă Kinder, care sunt făcute în carton. Asta o să o tai cu originalul ouă Kinder, că sună atât de chici. Revedere, o zi bună. O să vedeți. O să o scot pe asta, indiferent cum ar fi, sună urât de tot. Ouă Kinder din Bucovina. Dar nu, e la proiect internațional. Da. Și ouăle Kinder, înainte, nu sunt cele pe care le facem noi așa aici. Sunt de fapt ouă care au ascuns înainte de ziua de Paște. Haideți să facem. Toți sunt aici. Erau ascunse de părinți ca să le găsească pe ouă. Și în interior erau pline cu dulci. Deci acestea sunt originalele. Așa arată. Acestea au undeva la aproape 40 de ani vechi. Și de multe ori erau lucrate manual. Și în interior erau pline de dulciuri. Și acestea sunt tot lucrate manual de voi aici? Nu. Nu? Nu. Aici e la colecția internațională. Am înțeles. Deci o să găsiți lucrați de mama mea doar. O să fie sus în sala cu o să fie o cruce cu 180 de ouă în interior. Și tot ce este în acea sală este corect, sunt diverse artiști, mii de oameni care au lucrat.
Nu să spun decât că este pasiunea noastră. Aici s-au investit foarte, foarte multe ore, dar și mai mult suflet. De 27 de ani a început colecționarea oulor. A fost început de mama mea, Letiția Orșițchi, profesor de artă textilă. Și a început în momentul în care ea a descoperit că nu doar la noi, în Bucovina, se lucrează oul. A descoperit că pe tot mapamondul a început această tradiție, care este chiar și precreștină. Și, desigur, primele ouă au fost ouăle străbunicii. Deci avem ouă între 50 și 150 de ani, este o tradiție de familie și noi încercăm să o păstrăm. De asta noi reprezentăm România la solane și expoziții internaționale și încercăm în continuu să ne diversificăm colecția, să adunăm din ce în ce mai mult. Și de la an la an, noi chiar reorganizăm. Nu o să existe de la Paște la Paște să fie același format. Tot timpul mai avem ouă, mai scoatem din ladă, le reorganizăm, le curățăm și le expunem. Tradiția asta de încondeire a ouălor, da, este legată doar de sărbătoarea de Paște? Sau? La noi în Bucovina, da. Este aproximativ de 600 de ani datată. Este mult mai veche, dar 600 de ani Matei Gorovei a datat-o că există în Bucovina. Și în ziua de Paște oul era dus la biserică ca să fie sfințit și astfel devenea un simbol protector al casei și al familiei. Desigur, toate acestea țin și de tradiția prin care erau ouăle roșii. Dar bucovinana, dorind să le păstreze tot restul anului, l-a făcut mai frumoase. Și acestea nu sunt ouăle care se ciocnesc. Bine, păi mulțumim mult de tot și felicitări pentru pasiunea cu care păstrați acest muzeu foarte curat și extrem de atractiv pentru turiști. Mulțumim frumos și vă mai așteptăm. Tot timpul o să fie ceva nou. Sigur, mulțumim.